Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră astrală și care are legătură cu Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și haideți să începem această lectură cu acest minunat oracol Belin și să-l întrebăm ce este important de știut pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 8-14 decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Săgetător în perioada 8-14 decembrie. Să vedem ce ne spune. Interesant. Dragii mei, haideți să o luăm cu începutul. Numerele importante pentru voi în această săptămână au legătură cu 30, 31, 18, 3, 4 și 9. Posibil să vă spună ceva aceste numere. Ca și planete, îl avem pe Venus de 2 ori și, desigur, pe Mercur. Dar repetiția planetei Venus îmi vorbește foarte mult de iubire, de frumusețe, de forma în care o persoană se relaționează pe plan afectiv, dar și estetic. Se pare că această săptămână pentru voi sunteți mult mai inclinați să fiți mai senzuali, să aveți mai multă grijă de voi, să fiți inclinați poate către artă, de ce nu, de iubirea de frumos și, în general, să faceți ceea ce voi vă doriți în așa fel încât să vă simțiți bine în pielea voastră. Alții pot percepe un pic mai acut nevoia de iubire, nevoia de a fi recompensați, nevoia de a reuși și în felul acesta aș spune că apare și, cum să spun eu, anumite dorințe care se pot activa în această săptămână. Haideți să o luăm cu începutul. Faptul că avem aici și pe Mercur, care îmi vorbește foarte mult de comunicare, de intelect, de relația pe care o aveți poate cu anumiți frați, surori, da? Sau cu o situație care implică acest aspect familiar. Haideți să o luăm cu începutul și avem prima carte care ne vorbește de stabilitate. Este o carte care, cum să spun eu, ea prin sine însuși este o carte destul de pozitivă, care vorbește de acea tendință, nu știu, de a ieși oarecum în evidență, nu știu, de a ieși un pic în lume, de a vă bucura cumva de viață sau pur și simplu de invitații, de viața asta mondenă, de, cum să spun eu, posibil chiar să fiți invitați la vreo masă festivă în această săptămână, să primiți această invitație. O stare de bine, o stare pozitivă, de dorința asta de a ieși poate dintr-o perioadă de repaus și nu este deloc întâmplător să vă spun acest lucru. De ce? Pentru că, așa cum am mai spus-o și în lecturile generale, eu chiar vă sugerez să le găsiți pe canal, lectura generală pentru toată luna decembrie, avem un Mercur care apare și aici și care vine cu schimbări, o să vedeți. Mercur care intră în zodia voastră, iese din retrogradare, din mers retrograd și intră în zodia voastră undeva pe 11
decembrie. Asta ce înseamnă? Că încet, încet toată acea proastă comunicare, toate acele lucruri care se tot stricau, toate acele neînțelegeri încet, încet încep să se aplaneze și lucrurile să meargă în sfârșit pe linia de plutire, ca să zic așa. De asemenea avem pasiuni. Pasiuni care ne vorbesc despre în mod special pentru voi, dragilor, de un entuziasm care duce către o nerăbdare foarte accentuată, în special pe partea asta amoroasă. Există foarte multă pasiune. Lucrurile se vor schimba, dragilor. Lucrurile se vor schimba în această săptămână și se vor reînnoi, ceva se pune în sfârșit în mișcare, mai ales pe plan sentimental. Deci mai ales pe plan, sunt aici, cum să spun eu, exact ca și cum ai spune, în sfârșit se termină blocajul ăsta ca să pot să-mi deschid orizonturile, să pot în sfârșit toată energia acumulată în ultima vreme să o pot scoate în exterior, să mă eliberez, da? Deci vorbim de foarte multă pasiune pe care o puneți în ceea ce faceți, dar în mod special în relațiile voastre. Iar asta aduce o schimbare foarte pozitivă în viața voastră și să știți că sunteți printre puținele zodii care au această energie în această săptămână. Există multă pasiune în relația voastră pentru cei care sunteți într-o relație, iar cei singuri ar spune că puteți... Îmi cer scuze, puteți avea parte de întâlniri foarte pasionale în această săptămână. Chiar dacă e posibil să apară și un pic de discreție aici, pentru cei, chiar și cei singurei. Adică, stați așa ca să mă exprim că se poate înțelege diferit. Nu veți fi foarte discreți, deci veți lăsa ca efectiv, exact cum am mai spus, această energie să iasă. Tot ce a fost încătușat până acum, pur și simplu să vă simțiți că vă eliberați și să-i dați drumul așa în univers. Adică nu veți fi foarte discreți în a arăta, Dom'le, iubesc, Dom'le, vreau să fac aia. E un entuziasm care simte nevoia să iasă la suprafață în această săptămână. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 8-14 decembrie. Să vedem. Da, și se pare că aveți și de ce, dragilor, să simțiți nevoia să vă descărcați. Există aici o încărcătură, într-adevăr, care v-a cam măcinat în ultima perioadă. Cum sunteți voi? Voi sunteți destul de tensionați, sunteți destul de, poate implicați într-o anumită situație conflictivă posibil sau cumva sunteți într-un moment în care toate acele neînțelegeri, toate acele discuții contradictorii, toate acele conflicte cu persoane diferite sau posibil să fie un conflict chiar cu voi înșivă, în care să vă judecați foarte mult pe voi și să vă analizați și să spuneți, Doamne, uite, aici n-am acționat cum trebuie, aici trebuia să fac așa. Încă traversați această perioadă, dar cum bine v-am explicat, faptul că Mercur iese din retrogradare, în sfârșit, încet, încet se atenuează această energie un pic nocivă, care trebuie să vă spun că nu va afecta decât pe voi, a afectat multe alte zodii. În general, când e Mercur retrograd, tocmai de aceea s-a făcut și un cântec, dacă mi-aduc eu bine aminte, lucrurile nu merg cum trebuie, nu există o fluiditate. Acum, ce nu puteți voi vedea? Un 9 de bâte. Voi nu puteți vedea faptul că nu trebuie să renunțați.
când e vorba de un proiect la care voi ați muncit foarte mult, în care voi ați depus un efort foarte mare, acest nou debut îmi spune că tocmai când ești pe punctul de a rezolva ceva, chiar dacă îți apar noi provocări, noi obstacole care să te întârzie, ceea ce voi nu puteți vedea este că nu trebuie să renunțați, nu trebuie să fiți determinați, dar în același timp să luați în calcul atât lucrurile contra cât și lucrurile pro. Este posibil ca ceea ce voi să nu puteți vedea, că cineva vă vrea poate postul, să zicem, în domeniul ăsta profesional și în felul ăsta tot aduce tot felul de tensiuni la locul de muncă. Îmi cer scuze. Tot aduce tot felul de tensiuni la locul de muncă, tocmai pentru că poate vrea să, cum să spun, să fie în locul vostru. De asemenea, poate apărea o negociere destul de dificilă tot pe planul carierei, da? Pentru a obține un job. Dar nu trebuie să vă lăsați, nu trebuie să renunțați. Este ceva ce voi poate ignorați în acest moment sau nu-i dați foarte mare importanță. În schimb, ce este important pentru voi, și avem pusnicul, aș spune că nu sunteți foarte mobili în această perioadă, stați destul de multă vreme sau petreceți destul de multă vreme în singurătate sau dorința voastră este să vă regândiți planul, ca să zic așa, la un alt nivel, mult mai profund, mult mai atent, să faceți pași mici, fără să vă grăbiți. Eu aș spune, dat fiind și cărțile care le am aici, că totuși nu este rău deloc. Voi încercați pe cât posibil să nu explodați, ca să zic așa. Voi sunteți oricum o zodie de foc. Dar vis-a-vis, poate de o competiție, mare atenție, la locul de muncă sau vis-a-vis de anumite conflicte care pot apărea în sânul familiei, am văzut bine, nu? Avem pe Mercur care ne poate vorbi de situații familiare cu alți membri ai familiei care pot crea tot felul de neînțelegeri, da? Sau implicarea lor într-o anumită situație care pe tine te lovește în mod direct sau te interesează în mod direct. De asemenea, ne mai poate vorbi și de o călătorie acest Mercur, deci poate fi vorba și de o călătorie. Totuși, ce este important pentru voi, graba strică treaba și încercați să o luați așa pas cu pas. Și aș mai spune că încercați oarecum să vedeți proiectele voastre de viață dintr-o cu totul și cu totul altă perspectivă. Cumva să puneți în balanță, exact cum bine am văzut, ce este bun pentru voi, ce este mai puțin bun, care ar putea fi rezultatul, da? Că poate să fie unul foarte bun sau, desigur, mai puțin bun. Sunteți foarte interesați pe un anumit studiu sau poate pe partea asta intelectuală, pe un avans intelectual, să faceți un curs, să faceți un studiu, să vă terminați poate un studiu și sunteți foarte axați, în general, sunteți foarte introvertiți în această săptămână și încercați să vă axați foarte mult pe ceva, ceea ce vă stârnește ori curiozitate, ori pur și simplu vă poate ajuta să avansați, chiar dacă e nevoie de răbdare și de a o lua pas cu pas. În acest moment sau în această săptămână, aș spune, din punct de vedere, tocmai de aceea mi-apare această schimbare bruscă, această explozie de pasiune, tocmai pentru că voi încă sunteți înclinați, ca să zic așa, emoțiile voastre, sentimentele voastre sunt într-o fază de somn profund, da? Pentru că sunteți mult mai mentali și mult mai axați pe rațional, pe logică în această săptămână. Dar lucrurile se vor schimba. Ce trebuie să știți? Trebuie să știți cu forța. Și aici, dacă tot am ajuns, haideți să spunem zodiile, că mie că uit, eu mă iau, mie îmi place să vă povestesc tot ce văd aici și de multe ori se întâmplă poate să mai uit, dar avem zodia Leu, avem zodia Fecioară, avem alte zodii de foc, Berbec, Leu și Săgetător, la fel ca și voi. Ce ar trebui să știți?
ar trebui să știți, dragilor, cu acest arcan major, forța, în primul și în primul rând, faptul că există curaj, faptul că răbdarea, controlul și un dram de noroc și faptul că puneți accent pe importanța minții, pe importanța, cum să spun eu, inteligenței, să zic așa, asta vă poate ajuta enorm de mult. Asta ar trebui să știți. E posibil să vă doriți un anumit lucru și poate că ar fi indicat în această săptămână să gândiți într-o manieră, o să vedeți acum, una e când spui, că dau un exemplu ca să mă fac mai înțeleasă, una e când spui nu vreau să mi se întâmple cu tare lucru pentru că e rău. Nu trebuie abordată problema așa. Problema trebuie abordată un pic, de asta aici apare un pic acest dram de inteligență, trebuie abordată un pic diferit. În loc să spui, nu vreau să mi se întâmple cu tare lucru, indicat ar fi să spui, vreau să vină lumină în viața mea, vreau să vină dragoste, vreau să vină căldură sufletească, vreau să atragi acea energie către tine. Da? Într-un mod inteligent. Pentru că în momentul când deja pronunți acel nu de foarte multe ori, e energia lui, a cuvântului. Cuvântul este o energie foarte importantă. De multe ori ne doare un cuvânt mai mult poate decât am primi o palmă, pentru că are această putere energetică. Și de asta asta ar trebui să știți. Asta îmi spune cărțile, îmi transmit cărțile. De ce ar trebui să țineți voi cont în această săptămână? Și avem un 2 de spade. În această săptămână ar trebui să țineți cont de faptul că chiar dacă sunt opțiuni destul de dificile de ales și responsabilitatea asta va cădea la voi, poate că tocmai această informație bazată pe logică, pe rațiune și mai ales pe faptul că nu trebuie să ignorați teama de consecințe. Acum trebuie să știm cu toții că fiecare acțiune are consecințele sale, pe care trebuie să ni le asumăm, dar în momentul în care ni le asumăm, trebuie să o facem ținând cont de acest lucru și să o facem într-un mod cât mai inteligent posibil. Doiul de spade trebuie să țineți cont de faptul că chiar dacă unii dintre voi așteptați un răspuns sau sunteți tentați să cereți o a doua opinie vis-a-vis mai ales de cariera voastră profesională, iar lucrul ăsta vă blochează pentru că nu reușiți să vă decideți vis-a-vis de o anumită situație care apare în viața voastră, de ce nu vă puteți decide? Pentru că există o problemă internă. Există o problemă internă pe care, cel puțin mie asta mi-arată cărțile, pe care voi va trebui să o analizați foarte mult din perspectiva raționalului, da? Fără să cădeți în plasa aia în care oarecum sentimental, emoțional, să vă lăsați prinși în acest tumult de emoții, pentru că odată ce reacționăm emoțional, e posibil ca deciziile noastre să nu fie tocmai unele cele mai inspirate, iar acest 2 de spade despre asta ne vorbește, de a lua decizii, chiar dacă ele aparent sunt reci, dar ele de fapt arată realitatea, să luăm decizii în funcție de realitatea din jurul nostru, să nu ne facem că nu vedem ce este concret, ce este real, chiar dacă asta înseamnă să blocăm un pic partea asta emoțională. Care este sfatul, concluzia acestei lecturi, dragilor, pentru voi?
Acest paj de bâte îmi poate vorbi de mai multe aspecte. Îmi poate vorbi de o energie tânără din viața voastră care să aibă legătură cu zodiile de foc, la fel ca și voi, berbec, leu sau săgetător, și care poate veni cu o veste bună pentru voi, care să fie factorul declanșator al acestei schimbări, acestei explozii de energie pasională care vine în viața voastră. De asemenea, acest paj de bâte îmi poate vorbi de o perioadă de schimbare în viața voastră, o descoperire poate importantă care îți schimbă viața într-un mod cu totul și cu totul pozitiv. Așa cum am mai spus-o, nu știu dacă mă repet aici sau dacă categoric am mai spus-o și la celelalte lecturi, cred că este ultima zbatere a acestui Mercur retrograd, a acestei retrogradări această săptămână, pentru că la majoritatea zodiilor vreau să spun că apare într-adevăr această stare încordată de lucruri, dar este o fază care, așa cum vine, așa trece. După fiecare furtună, indiferent cât durează, iese și soare. Haideți să vedem ce poartă se deschide pentru voi în această săptămână, dragii mei, din Săgetător. Ce poartă se deschide pentru dragii mei din Săgetător Dragilor, este un moment în care să vă înfruntați temerile, să vă înfruntați fricile, așa cum bine vorbim, se deschide această ușă a umbrelor în care ne vorbește de introspecție, de acea călătorie internă și mai ales a subconștientului nostru și integrarea a tot ceea ce pe noi, din punct de vedere, poate, cum să spun eu, haideți să o luăm sub altă formă. Tot ceea ce nouă ne este teamă, ne este frică, nu vrem să vedem partea aia ascunsă, partea aia de umbră, cu care poate ne e rușine, cu care poate nu vrem să ne mai confruntăm, este un moment foarte bun să o integrăm. Să o integrăm în așa fel încât aceste temeri, aceste frici, aceste instabilități să nu ne mai deranjeze. Și trebuie să vă spun că este un moment bun să faceți acest lucru, ca tot ceea ce v-a necăjit, toate îndoielile voastre, toate temerile, fricile voastre, odată pentru totdeauna să fie rezolvate, să fie aruncate, da, metaforic vorbind, în acel sertar, dar după o profundă analiză, în așa fel încât ele să nu mai revină de acolo și să nu ne mai supere. Nu este ceva anormal, este ceva perfect normal. Suntem într-un an cu energie, cu număr 9, deja din 2026 intrăm într-un an cu energie 1, care ne vorbește de un nou început, de a o lua din nou de la capăt. Așa că cumva toată mizeria, decât să o ținem sub preș, o scoatem la suprafață, o curățăm bine, în așa fel încât nimic să nu ne mai deranjeze în acest nou an care se apropie cu această energie 1 și care cere ca lucrurile să aibă o bază construită pe o bază cât mai solidă. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această săptămână, pentru toți dragii mei din Săgetător care își vor celebra zilele de naștere cu ocazia acestei săptămâni. La mulți ani, dragilor, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și să fiți voi, să dezvoltați acele părți frumoase pe care voi le aveți în interiorul vostru, în așa fel încât să deveniți persoane mai bune, mai mândre de voi înșivă. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, trebuie să mulțumesc tuturor pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru faptul că vă abonați, pentru comentariile voastre frumoase. Sunteți minunați și, de asemenea, invit pe toți ceilalți care încă nu s-au abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți aici pe canal. Până la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, multă energie pozitivă, încă o dată la mulți ani sărbătoriților pentru această săptămână de decembrie și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.